Faptul că Statele Unite au refuzat extrădarea în mod oficial prin Ministerul de Justiție este o palmă mare de tot dată justiției din România. De ce? Da? Păi cum, de ce? Ăștia de aici l-au hăituit și au dat nu știu câte mandate ca să-l aresteze, că nu este bolnav. Au contestat și au aruncat la gunoi toate documentele oficiale americane, iar cei de acolo au constatat în baza memoriei și a documentelor că într-adevăr este bolnav și au refuzat mandatul de arestare și de extradare a lui. Nicușor, oricând se poate întoarce în America, să stea bine, mersi, ba, să vă mai spun ceva. Avocatul i-a spus așa, dacă vrei azil politic, îți dăm azil politic. Eu îți garantez că obții azil politic în America.